Bună tuturor! Sunt Anca și astăzi m-am gândit să vă arăt cum mi-am făcut acest machiaj pe care o să-l port de seară pentru că ies cu fetele la bowling. Și vă rog să vă uitați mai departe ce se întâmplă. Vă pup! Deci, am început prin am hidratat tenul cu această cremă de la Gerovital. Este intensiv hidratantă pentru că am nevoie în sezonul ăsta rece. Am aplicat înainte cu 10 minute pentru a intra foarte bine în piele și voi continua prin a-mi aplica un fond de ten de la Bourjois. Acesta este Air Matte, nuanța 3 beige clair, light beige. Încep prin a aplica de la mandibulă spre centru și apoi pe stânga. În zona ochilor voi folosi anticearcănul de la MAC Pro Longwear în nuanța NC20. Foarte puțin pe mână. Foarte puțin mai am. Vedeți că nu duc anticearcănul până sub ochi, pentru că se strânge și arată foarte urât. Ce rămâne pe pensulă, mă duc și pe make-up-ul nasului, în bărbie. Pudra de la L'Oréal Secret Powder, dar pe care am amestecat-o cu pudră de la Banana și o să încep cu zona ochilor. O să fac chiar baking-ul ăla, adică să las pudra sub ochi, nu știu câte minute sau așa, vreau ceva mai larg. Bun, o să continui cu sprâncenele. Mai întâi mi le piaptăn în sus. Am să folosesc un tester de la Benefit K-Brow în nuanța 2. Încep întotdeauna cu centrul sprâncenii. Iar fardurile pe care le voi folosi din paleta Naked 2. O să încep cu nuanța Sidecar. Este a patra nuanță, care o voi aplica cu o pensulă flat. A doua nuanță pe care o voi folosi este cea de lângă și se numește Buck.
Voi contura ușor pliul. You bring me comfort to my soul. You bring me comfort to my soul. You bring me comfort to my soul. Give me such a high. You bring me comfort to my soul. Autumn sunset. Autumn sunset. Okay. You bring me comfort to my soul. You bring me comfort to my soul. Give me such a high. Eyeliner gel de la Sleek Ink Pot, care este preferată mea. Și pensula de la Ico, numărul 80 de mii. Voi contura linia genelor inferioare. Voi blendui ușor. Nuanța Creep. Revin cu nuanța aceasta. Atenție. Voi continua prin am contura fața, pentru că este foarte plată acum, cu Benefit Hula, aceasta este o mostră, și cu ajutorul pensulei de la MAC 168. Încep cu pomeții, de sus în jos, la perciuni, către buze, cu mișcări ușoare. O să folosesc mascara de la L'Oreal, telescopic. Și vreau să zic că este singura mascara care mi-a plăcut încă de la început, pentru că de obicei îmi plac mai mult când sunt ceva mai uscate, când nu mai este atât produs. Dar sunt foarte mulțumită de această mascara. Veșnicul creion de la Ada, este un roze, nu știu ce nuanță e, sincer, pentru că nu scrie, dar vreau să vă spun că folosesc acest creion încă din liceu, cred că în clasa a 10 l-am descoperit și a rămas nuanța mea preferată. De la MAC, nuanța Kinda Sexy.
And this is it.